Hello, bine v-am regăsit pe canalul meu. A trecut din nou o grămadă de timp de când am filmat ultimul clip. Adevărul e că mă apucă groaza când mă gândesc că trebuie să setez toate luminile, trepidul, să adun produsele și să mă pun în fața camerei. Dacă mă urmăriți, probabil că ați văzut că am făcut și primul vlog și mai urmează. Însă astăzi o să vă prezint produsele mele preferate din ultima perioadă. Anul acesta nu am mai filmat favoritele lunii, însă în ultima perioadă s-au adunat niște produse pe care pur și simplu le iubesc și care merită toți banii, vi le recomand și vouă. Sunt produse pe care am început să le folosesc și pur și simplu mi se par extraordinare. Mi se par niște produse extraordinare și tocmai de asta am vrut să vi le prezint, am vrut să vă arăt ce produse folosesc în ultima perioadă și de care sunt super încântată. Sunt atât produse de skincare cât și de make-up, așa că nu o să mai lungesc și voi trece la treabă. Aici am adunat produsele și voi începe cu un produs nou. Este un produs care m-a surprins, este un produs de care n-am auzit până acum, cred că este o noutate pe piață, și anume acest ulei de corp sub formă de spumă. Este de la Sephora și se numește Nourishing Mousse Body Oil. Nu am mai văzut până acum un astfel de produs. Cei de la Sephora au lansat o grămadă de produse super interesante în ultima perioadă și uleiul ăsta se află printre ele. Vine sub forma acestui tub. Agit flaconul, pun spuma și se transformă pur și simplu în ulei, lasă pielea super hidratată și catifelată. Îl folosesc destul de des și mi se pare ideal pentru persoanele ca și mine care nu au timp sau chef să folosească de fiecare dată o cremă de corp sau un ulei. Acesta se aplică foarte ușor și intră foarte repede în piele, nu se lipește de haine și pielea rămâne super catifelată. Nu știu dacă se găsește în mai multe variante, eu am varianta aceasta cu nuci de Brazilia și are un miros mai dulceag. Un alt produs care a intrat în rutina mea de îngrijire este crema de față Fereto Skincare Hydra Matte Botanical și pe aceasta o am de vreo 2 luni și îmi place foarte mult. Nu știu de ce n-am încercat până acum produsele astea. Am tot văzut poze și am citit o grămadă de păreri pozitive despre ele. Este o cremă pentru tenul gras, pentru tenul mixt gras, care matifiază și hidratează tenul în același timp. Mi se pare o cremă foarte bună și cu siguranță o voi recumpăra când se va termina. Are o textură lejeră și intră foarte repede în piele. Tot în categoria skincare intră și acest ser de noapte de la Kiehl's. Este un produs pe care îl folosesc de câteva luni și chiar mi s-a terminat, l-am recumpărat din nou. Este un produs care hidratează tenul și îl reface peste noapte. Dimineața când mă trezesc îmi simt pielea fermă, îmi simt pielea hidratată. Îmi place și cum miroase. Este un complex de uleiuri esențiale. Este un produs indispensabil, este un produs pe care îl voi recumpăra de acum încolo. Se găsește în 2 variante, varianta de 15 ml și varianta de 30 ml. Eu mi-am ales varianta de 15 ml și m-a ținut vreo 5 luni, dacă nu mă înșel, în condițiile în care l-am folosit în fiecare seară. Se aplică o picătură, are ambalajul ăsta foarte practic, cu pipetă, e nevoie de foarte puțin produs și chiar merită banii. Și un alt produs de la Kiehl's, și cred că pe acesta vi l-am mai prezentat într-un clip anterior, dar nu e nimic, că vă mai zic încă o dată de el, poate n-ați văzut clipul ăla, nici eu nu mai știu. Este vorba despre crema de ochi, tot de la Kiehl's, cu avocado și mi se pare una din cele mai bune creme de ochi pe care am încercat-o. Este nevoie de o cantitate mică. Iau produsul, îl încălzesc între degete și îl aplic în zona ochilor și, nu știu, pur și simplu parcă se transformă pielea de sub zona ochilor, devine așa fermă, netedă, foarte hidratată și
Este excelent și ca bază, pentru că atunci când folosesc crema aceasta, mi se pare că și anticearcănul se aplică mult mai ușor. Folosesc crema atât dimineața cât și seara și cu siguranță o voi recumpăra, la fel ca și serul de noapte, și aceasta se găsește în două variante, varianta mini de 14 grame și varianta de 30 de grame. Așa arată crema. După cum se poate observa, mai am un sfert din produs și cred că o să mă mai țină cel puțin o lună, dar cu siguranță îl voi recumpăra. Mi se pare o cremă de ochi extraordinar de bună. Nu știu ce se întâmplă, însă de când m-am mutat la București, și probabil că m-ați auzit plângându-mă pe social media despre asta, de când m-am mutat la București, orice fond de ten sau BB cream aplic pe ten, pur și simplu oxidează. Fondurile de ten care mi se păreau perfecte în urmă cu ceva timp, care mi se potriveau și care își păstrau nuanța, acum oxidează. Orice aplic pe ten, fond de ten sau BB cream, tenul devine portocaliu într-un timp foarte scurt și pur și simplu nu știam ce să mai fac. Mă gândesc că este de la aerul de aici, de la apă, nu-mi dau seama, însă m-am confruntat cu problema asta. Și în urmă cu câteva luni am descoperit standul Catrice la un magazin de aici de lângă mine și mi-am cumpărat acest fond de ten Made to Stay, despre care am scris și pe blog, o să vă las linkul în descriere sau pe aici. Și este un fond de ten care mi-a atras atenția pentru că, pe lângă faptul că promite să mențină tenul mat o zi întreagă și să ofere acoperire, are și antioxidanți și m-am gândit că ăsta este fondul de ten care mi s-ar potrivi și care ar rezolva problema. Și într-adevăr ăsta a fost singurul fond de ten care nu mi-a oxidat și și-a păstrat nuanța. Am dat 35 de lei pe el și mi se pare extraordinar. Este primul meu fond de ten de la Catrice și chiar am rămas surprinsă. Și zilele trecute mi-am cumpărat și fondul de ten Lasting Silk de la Armani și mi l-am cumpărat pe acesta pentru că îmi place atât de mult textura fondului de ten Lumină Silk, despre care am scris și pe blog, probabil că am vorbit și pe YouTube, nu mai știu. Însă, din păcate, și acela se făcea portocaliu după scurt timp, după ce l-aplicam. Așa că mi-am luat varianta aceasta, Lasting Silk, care este pentru tenul mixed gras și mi-am luat nuanța 4, cred că este cea mai deschisă nuanță și acesta rămâne impecabil pe ten, pe parcursul zilei și a devenit și acesta favoritul meu. Deci astea sunt cele două fonduri de ten pe care le folosesc și cu care nu am absolut nicio problemă. În urmă cu câteva luni, când era super frig, aveam buzele uscate și crăpate și nu mai știam ce să fac, așa că mi-am cumpărat acest balsam de buze de la Bioderma. Este stick-ul Atoderm și mi se pare super hidratant. Îl folosesc de fiecare dată când îmi simt buzele deshidratate, uscate, crăpate și îmi place că buzele rămân hidratate mai multe ore. Este al doilea stick pe care mi l-am cumpărat și cu siguranță îi voi rămâne fidelă, așa că dacă aveți probleme cu buzele, dacă aveți buzele crăpate sau uscate, vi le recomand pe acesta în cazul în care nu l-ați încercat deja. Și tot la capitolul hidratare vreau să vă prezint și această cremă de mâini de la L'Occitane. Pe aceasta am primit-o la un eveniment Sephora. Din câte știu eu, produsele L'Occitane se găsesc în Sensiblu, însă cumva cred că au ajuns și în Sephora, nu știu sigur, mă gândesc că au ajuns și în Sephora din moment ce am primit crema asta de la Sephora. Este o cremă care intră super repede în piele și îmi simt mâinile foarte fine după ce folosesc crema asta, intră foarte repede în piele. Varianta pe care o am eu este cu cocos, are o textură lejeră, intră repede în piele și, cum spuneam, mâinile rămân hidratate și fine pentru mai multe ore. Mi-am cumpărat de vreo 2 săptămâni uleiul ăsta de păr de la Nashi Argan și îmi place foarte mult, are o textură densă și se absorbe în păr, hidratează părul și rămâne strălucitor. Îl folosesc de câteva săptămâni și de-abia s-a consumat. Eu mi-am luat varianta mini de la un salon, este varianta de 30 de ml, nu știu dacă există și o variantă mai mare și îmi place foarte, foarte mult mirosul, are un miros deosebit.
specific produselor Nash și Argan și părul rămâne parfumat. Chiar e un produs pe care îl voi recumpăra, bineînțeles. De fapt, dacă stau bine să mă gândesc, toate produsele de aici pe care vi le prezint astăzi o să le recumpăr, le voi rămâne fidelă. Următorul produs este un produs pe care îl am de ieri, de o zi, însă vreau să vă zic că m-a cucerit. Deci am rămas ieri impresionată și nu venea să cred. Este vorba despre acest demachiant de ochi bifazic de la Douglas. Douglas a lansat o gamă de îngrijire Douglas Essential și printre produsele lansate se află și acest demachiant de ochi. Și ieri am avut un machiaj foarte puternic, rezistent și am rămas pur și simplu cu gura căscată când mi-am dat jos machiajul. Mi se pare chiar mai bun decât preferatul meu de la Nivea Double Effect Makeup Remover și acesta i-a luat locul. L-am de o zi, dar vreau să vă zic că a devenit instantaneu produsul meu preferat de demachiere. Machiajul ochilor se îndepărtează super ușor, nu mi se întinde rimelul sau tușul pe față și a fost nevoie să folosesc doar 2 dischete demachiante pentru a-mi îndepărta machiajul ochilor, pe când cu alte demachiante de ochi cred că foloseam vreo 6 dischete. Așa că dacă sunteți curioase să-l încercați, se găsește în mai multe variante de 50 de ml, 125 și 200 sau... da, 200 de ml. Următorul produs de care sunt super încântată și pe această cale vreau să vă spun că Becca a apărut în România. Produsele de la Becca se găsesc acum la Sephora, exclusiv online, și am primit iluminatorul acesta în nuanța opal. Deci cum e iluminatorul ăsta? Nu e niciunul, sincer, e Dumnezeu iluminatoarelor, ca să spun așa. Este super, super pigmentat, arată foarte, foarte bine pe ten și rezistă de dimineață până seara. Și, nu știu, aș face baie în el, m-aș da pe tot corpul, cu siguranță îl voi recumpăra. Chiar mă gândeam să mai îmi cumpăr o nuanță, deci... Acum înțeleg de ce toată lumea era înnebunită după iluminatorul ăsta. Chiar este un produs extraordinar de bun. Și există, bineînțeles, și varianta în colaborare cu Jaclyn Hill, Champagne Pop. Acela mi se pare și mai deosebit. Așa că cred că următorul pe listă va fi acela. Un alt produs nou care a apărut în Sephora este această pudră bronzantă Hoola Light de la Benefit și mi se pare perfectă pentru persoanele cu tenul deschis. Se aplică foarte ușor, este o pudră fină și arată foarte bine pe ten. De când am pudra asta, doar pe aceasta o mai folosesc pentru a-mi contura fața. Și un alt produs de la Benefit care m-a cucerit de când l-am folosit prima dată este creionul de sprâncene Goof Proof. Deci creionul ăsta mi se pare extraordinar de bun, alunecă pur și simplu pe piele, pot să-mi fac sprâncenele mai groase sau pur și simplu să-mi umplu sprâncenele cu creionul ăsta, arată super natural și acum sunt făcută cu el pentru că de când îl am îl folosesc zilnic și este un creion care are 2 capete, aici este creionul retractabil, ceea ce este un lucru bun pentru că nu mai trebuie să îl ascuțim. Și aici are o pensulă pe care nu o prea folosesc, însă creionul mi se pare extraordinar. Mi se pare că există și în varianta mini. Este un creion care trebuie să fie și în trusa voastră de machiaj. E deosebit, sincer. Următorul produs care m-a cucerit de la prima aplicare este Fall Slash Superstar X Fiber de la L'Oreal. Este cel mai recent rimel lansat de L'Oreal. Este un rimel cu 2 capete. Acesta este primul rimel cu această periuță în formă de clepsidră, más o menos. Și în celălalt capăt este un rimel cu periuța mai groasă, ușor curbată și care conține și fibre pentru alungirea genelor. De când l-am primit, l-am folosit aproape zilnic și mi se pare că genele mele arată ca și cum aș avea gene false.
Este un produs pe care cu siguranță îl voi recumpăra. Am scris și un review pe blog și o să vă las linkul în descriere sau pe aici pe undeva să vedeți și care este efectul. Nu știu cât de bine vedeți voi acum genele mele, însă sunt dată cu acest rimel. Chiar dacă am vreo 10 rimeluri, pe acesta îl folosesc de fiecare dată când mă machez. Tot de la L'Oreal este și acest tuș de ochi Superliner Superstar și cred că v-am povestit într-un clip anterior despre el, v-am spus că nu m-a dat pe spate, că nu îmi place. Ei bine, mi-am schimbat părerea pentru că este un tuș care oferă precizie, este un tuș care poate fi folosit foarte ușor. Trasez linii precise cu el și este negru, rezistă o zi întreagă, are vârful puțin mai gros, însă face o treabă foarte bună. Tot de la L'Oreal am și aceste oje și vi le prezint pentru că mi se par unele din cele mai bune oje pe care le-am încercat. Pe unghiile mele oja asta rezistă și o săptămână, nu sare, nu se ciobește. Îmi place și sticluța, are o pensulă mai groasă și îmi aplic oja mult mai ușor. Am 3 nuanțe și cred că o să mai îmi cumpăr și chiar sper să se mai lanseze și alte culori. Oja asta este ceva cu uleiuri sau ceva de genul. Dacă nu le-ați încercat, vă recomand să încercați măcar una ca să vedeți cum este. De fiecare dată când foloseam produsul ăsta eram întrebată ce produs este, ce brand este și este vorba despre acest tuș lichid de la Golden Rose, Cat's Eyes, nuanța Matte Blue. Este un albastru electric, extraordinar, se vede de pe lună, cred. Și în ultima perioadă l-am folosit destul de des. Înțeles că o să mi-l recumpăr, trebuie să ajung la un stand Golden Rose. Se aplică foarte ușor, are aplicator cu pensulă clasică, însă poți să trasezi atât linii mai subțiri cât și linii mai groase. Este un tuș foarte rezistent, nu curge, nu se estompează nuanța și cred că o să-l fac mai signature look. Albastrul ăsta este extraordinar de fain și dacă sunteți în căutarea unui tuș albastru electric care să reziste și să arate bine o zi întreagă, vi-l recomand pe acesta. Anticearcănul pe care l-am folosit în ultima perioadă și care îmi place foarte mult pentru că are acoperire și oferă și luminozitate este acest anticearcăn de la Catrice. Este varianta lichidă a anticearcănului pe care vi l-am mai prezentat în urmă cu câteva luni într-un alt clip pe YouTube. Îmi place că rezistă foarte bine în zona ochilor, nu se strânge și are acoperire mare. Nu mi se pare că usucă zona de sub ochi, dar asta poate și din cauza faptului că folosesc crema asta de la Kiehl's. Mi-am cumpărat cea mai deschisă nuanță, 005 Light Natural și raportul calitate-preț mi se pare foarte bun. Cred că m-am senilizat, efectiv nu mai știu ce produse v-am mai prezentat și cu riscul să mă repet, vreau să vă prezint și pensula asta de la NYX. Nu știu exact pentru ce este concepută, însă eu o folosesc pentru iluminator și mi se pare că cu pensula asta aplic cel mai bine iluminatorul. Nu știu dacă este din cauza formei sau din cauza firelor de păr, însă aplic super bine iluminatorul și cu ocazia asta o să aplic și iluminatorul ăsta de la Becca. Deși acum fac risipă pentru că după ce termin clipul ăsta o să mă demachez. Mai strălucesc puțin. Deci pensula asta de la NYX mi se pare foarte, foarte bună pentru aplicarea iluminatorului și apropo de pensule urmează să postez și un clip cu pensulele mele preferate. Și ultimul produs este un parfum, este Eau de Merveille de la Hermes. Este un parfum care a rămas în mintea mea de câțiva ani, însă nu mi l-am cumpărat niciodată până acum. Este un parfum perfect pentru primăvară-vară, miroase atât de bine, persistă pe pielea mea foarte, foarte mult și este un parfum care m-a cucerit de când l-am mirosit prima dată. Nu știu de ce nu l-am cumpărat până acum, însă
este deosebit. Și să mă dau și cu parfum, deși o să mă demachiez și o să fac duș. Și cam astea au fost produsele pe care am vrut să vi le prezint astăzi. Sunt niște produse extraordinare, după cum v-am mai spus, cred că v-ați săturat să le tot laud atâta, dar până nu le încercați, nu cred că o să mă înțelegeți. Aștept să-mi spuneți dacă ați încercat vreunul din produsele pe care vi le-am prezentat astăzi. Să-mi spuneți dacă ați vrea să încercați un produs. Eu vi-l recomand pe acesta, deci ăsta e deosebit. Trebuie să-l încercați neapărat. În cazul în care sunteți noi pe canalul meu, nu uitați să vă abonați și sper să ne revedem în curând cu un nou clip. Vă mulțumesc!